Serios, dragilor, ați auzit de Riviera Apelor Termale, atracție turistică de la noi din țară? Dar de povestea un ochi râde și unul plânge. Vreau să vă invit alături de mine să vedeți cu ce se mănâncă și ce vă așteaptă dacă ajungeți la Felix. Pentru cei care nu mă cunoaște, sunt Mihai și îmi place să împărtășesc cu voi din călătorile și din excursiile mele. Deci v-am întrebat de povestea un ochi plânge, unul râde. Deci când același lucru cumva poate fi foarte bine făcut și te bucuri nevoie mare, un ochi râde, și aceeași treabă foarte prost făcută și un ochi plânge. Și o să vă explic și o să vă dați seama ce am să zic cu întrebarea asta. Vă invit astăzi să vedeți ce vă oferă stațiunea Băile Felix din județul Bihor. Pentru cei care n-ați fost, o să vă arăt o chestie foarte faină, o experiență pe care am avut-o și noi la resortul sau la hotelurile Prezident, și pentru cei nostalgici să vedeți cum mai arată sau cum nu s-a schimbat stațiunea Băile Felix. Deci noi am fost și am petrecut câteva zile la Felix, la Băile Felix, și am fost cazați la complexul sau resortul hotelurile Prezident. E un pic mult spus resort din punctul meu de vedere, dar să nu discredităm pentru că este o chestie super faină. Din grupul ăsta de Prezident sunt 3 hoteluri, Prezident simplu, cu piscină exterioară, și am văzut că au și o piscină interioară legată acolo de hotel. Este complexul Prezident Spa și Prezident Aqua. Deci de la oricare din astea 3 ai acces la Aqua Park. Aqua Park-ul este cumva lipit de Prezident Aqua, iar noi am stat la Prezident Spa. Doar cei cazați aici au acces la zona de spa de la Prezident Spa. La momentul ăsta nu este foarte aglomerat, așa că avem un singur restaurant și o singură recepție. Dar nu ne putem plânge. Ai variante să-ți iei bufețuie de seara, la cină 50 de lei, sau meniu à la carte. Care a fost foarte bună. Foarte bună mâncare. Am fost într-o zi la Aqua Park. Nu sunt toate deschise, toate atracțiile de acolo, cel puțin zona de copii de la etaj și partea de topogan exterioară nu sunt încă funcționale. Este în extra sezon, nu era lume, nu era multă cerere, așa că mi se pare cumva ok să nu fie deschise din cauza costurilor, bănuiesc acolo. De la hotel la Aqua Wellness Prezident. Doar cei care sunt cazați aici la Prezident Spa beneficiază de mers prin tunel. Alții vin pe afară. Acum nu e foarte frig, dar poate nu nici foarte cald. Am plecat din Aqua Park pentru că este un pic cam public și unde mergem noi la hotel este un pic mai private, doar cei care sunt cazați. Următorul este
Prezidentul, unde de fapt este și singura recepție și singurul restaurant deschis în perioada în care nu există foarte mare flux de turiști. Noi acolo ne-am luat recepția și acolo am avut restaurantul în primele zile și au o piscină exterioară foarte frumoasă, dar doar una. Acum, doar pentru cei nostalgici, vă invit să vedeți un pic și cum mai arată sau cum nu s-a schimbat mai nimic în stațiunea Băile Felix. De la complexul ăsta Prezident, care este cumva în sudul stațiunii Băile Felix, există o alea Sărutului, care te duce până în stațiune undeva 800-900 de metri. Intrarea pe Alea Sărutului. Aici se pupă broștile. Dacă nu ești mulțumit cu ce ai acasă, ca prințesă, vii și pupi o broască. Poate. Pupi o broască sau te mulțumești cu ce ai? Mă mai gândesc până plec. Nu. E lac de broști pentru toate. Sunt numai lacuri cu broști. Pentru prinți fermecați. să rujează că poate dă de o broască faină. Aici am fost, la Internațional, în 2004, era noastră. Uite și aici ce observ, că și această stațiune este încă în construcție. Stațiunea din fericire se renovează încă. Cred că și în 2004, cred că atunci au început renovările. Sau ceva de genul. Hai că nu-i rău. Nu-i rău, nu sunt trotuare și alte chestii, dar e ok. Am ajuns în centru, la stațiune. Cred că aici e loc de joacă pentru copii, nu-mi dau seama. Groapa cu nisip. Sau este arena sportivă săritura lungime. No, mai... Suntem în 1990. Nu. 2010. Ba, nu, v-am glumit. Suntem în 2021. Cred că e la fel. Cred că e zona unde nu se simte că a trecut deloc timpul. Dar nu vă speriați că aleea este renovată. Na, am fost un pic răutăcios, dar... dragi turiști, vi se pregătește o surpriză. Bine că, uite, o parte renovează din alee, mai este cealaltă parte. Trebuie să avem un pic de răbdare. E deschis până la 7, până la 8. De la 7 la 8. Lacul cu Nuferi. Îs curios cum mai arată lacul ăsta cu Nuferi. Știți cum arătau chioșcurile acum 20-30 de ani? Uite, un chioșc plin de istorie. Clădire nedemolabilă, fără drept de intervenție asupra imobilului. Aici te cazai când veneai la tratament în Felix. Da. Nu știu, nu o să intru înăuntru, dar vă arăt un pic. Acces interzis. Așa arată clădirea asta nedemolabilă. Of, of. Clădirea asta este în plin parc, în plin centru Felixului. Turism Felix 1892. Dacă doriți să le vedeți din filmul Neamării Miliardarul. Aici emană istoria. Loto Pro. Ce emoții mă cuprind. Băile Felix.
Riviera apelor termale. S-a închis, nu, Feri? Acum sunt și eu curios, așa cum vi se pare cumva discrepanța asta între stațiunea Băile Felix, aia a Răposatului, și noua asta față cu resortul și cu spa-uri. Așa părerea voastră, lăsați și mie un comentariu de curiozitate. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, dați un like, dați un share cu prietenii voștri, poate vor să vadă un resort sau un spa acolo la Băile Felix și nu uitați să vă abonați, că să urmeze și alte postări faine. O zi minunată și Doamne ajută-vă! Ceau, pa!